Polițiștii de frontieră au depistat doi maramureșeni care au încercat să intre ilegal în România prin evitarea controlului de frontieră cu intenția de a scăpa de carantinare. La sfârșitul săptămânii trecute, polițiștii de frontieră din cadrul punctului de trecere al frontierei Petia, județul Satu Mare, au observat două persoane care se deplasau pe jos, de pe sensul de intrare în țară spre sensul de ieșire, ocolind clădirea PTF și neprezentându-se la controlul de frontieră. Persoanele au fost oprite de către oamenii legii și din primele verificări s-a stabilit că este vorba despre doi cetățeni români în vârstă de 20, respectiv 31 de ani, din județul Maramureș. Aceștia se întorceau din Italia și pentru a nu intra în carantină au încercat să intre în România fără a se prezenta la controlul de frontieră unde era necesar să facă dovada vaccinării. Acum sunt cercetați pentru intrare în țară prin trecere ilegală a frontierei de stat, iar în cazul lor a fost instituită măsura carantinării de către personalul Direcției de Sănătate Publică.